Balada ținutului zimbrilor. În țara unde brazii sunt stâlpii de la cer, pulsează vechi legende înveșmântate în ger, se nasc puiuțe de soare cu blana de pământ, ce sunt comori în codrii purtați de taină în vânt, cu ochi sclipiri de rouă și muguri de stejar, cu pași pe mușchiul moale înscriși ca într-un altar. Nu sunt doar pui de fiară pierduți prin negre stânci, ci sforțe milenare țâșnind din văi adânci. O, tu ținut al zimbrilor, cu suflet de poveste, unde bourul tainic din steme prin codri încă este. O, tu ce ascunzi în taină-ți clopot de mănăstiri, dar și mândria rară din vechi destăinuiri. Prin tine trece zimbrul cu Dragoș la vânat, spre apa nemțișorului ce curge neîncetată, spre schituri de poveste, spre creasta de sub munte, ce poartă semnul mândru al stelei de pe frunte. În satul de la poale, războiul mai de glas, iar meșterii în lemne dau timpului popas. Tradiția e vie, e un fir ce nu se rupe, cât timp zimbrul mai soarbe din veșnicele cupe, când luna peste lume își lasă albul tiv, zimbrul devine munte maestos și viu. El este o emblemă, ecou de bronz curat, pe plaiul unde timpul în loc a picurat, căci în privirea-i blândă, în mugetul de viață, istoria Moldovei devine fortăreață. O lume de poveste în ținutul zimbrilor. În inima județului Neamț, acolo unde pădurile par nesfârșite, iar liniștea naturii îți umple sufletul de bucurie, se află minunatul ținut al zimbrilor, de la Vânător Neamț. Acest loc este unul dintre cele mai frumoase colțuri ale Moldovei, unde oamenii trăiesc în apropierea naturii și protejează animale rare și valoroase. Peisajele din această zonă sunt impresionante în orice anotimp. Primăvara pădurile se umplu cu verdeață și de cântecul păsărilor, iar vara aerul răcoros și umbrele copacilor oferă liniște și relaxare. Toamna, frunzele colorate în galben, portocaliu și roșu, transformă pădurea într-un tablou viu, iar iarna zăpada acoperă totul ca într-o poveste. Dealurile line, izvoarele limpezi și pădurile dese îi fac pe turiști să admire frumusețea naturii românești. Atracția principală a locului este zimbrul, un animal puternic și impunător, considerat simbol al Moldovei. Zimbrii au trăit odinioară în multe păduri ale Europei, însă au fost vânați și au ajuns foarte rari. La Vânător Neamț, oamenii au creat condiții speciale pentru protejarea lor, astfel încât aceste animale să nu dispară. Când privești un zimbru, observi forța și măreția sa, dar și liniștea cu care trăiește în mijlocul naturii. Acest ținut este important și din punct de vedere istoric. În apropiere se află mănăstiri vechi și cunoscute, care păstrează credința și tradițiile poporului român. De asemenea, zimbrul a fost ales ca simbol al Moldovei și apare pe vechile steme moldovenești, reprezentând curajul și puterea. Oamenii care vizitează acest loc învață să respecte natura și animalele. Ei descoperă cât de important este să protejăm pădurile și viețuitoarele pentru generațiile viitoare. Ținutul zimbrilor este un loc unde frumusețea naturii și istoria se întâlnesc într-o armonie perfectă. Ținutul zimbrilor de la Vânător Neamț este o adevărată comoară a României. Prin peisajele sale minunate, prin animalele rare și prin bogăția istorică, acest loc îi impresionează pe toți cei care îl vizitează și îi face să iubească mai mult natura și tradițiile românești. Ținutul zimbrilor în satul meu. În Magazia, sat cu liniște domoală, unde cântă dimineața păsările pe deal la poală,
Stau bătrânii în pragul casei și privesc munții ușor, ca și cum ar ști povești dintr-un vechi și sfânt izvor. Din păduri de fag și brad, pe poteci ascunse în zare, se spune că altădată umblau zimi prin depărtare. Grei la pas și plin de forță, cu privirea de granit, parcă duceau în spinare tot pământul strămoșit. Când venea murgul rece peste codrii plini de fum, se auzea prin frunza moartă vuiet vechi venit din drum, iar zimbrii ieșeau agale dintre umbre și tăceri, ca niște stăpâni ai nopții coborâți din alte eri. Coarnele luceau în lună ca doi arbori argintii. Ochii lor păreau izvoare adâncite în veșnicii. Nici furtuna, nici omătul nu-i clinteau din drumul lor, căci purtau în piept puterea codrilor nemuritori. Apa curge și azi limpede printre pietre la vale, mângâind încet pământul și bătrânele izvoare. Parcă spune o rugă veche printre frunze și nuiele, despre zimbrii ce păzeau cândva aceste văi și stele. În magazia vara dulce coace grâul pe ogor, iarna vine albă, tainic cu miros de lemn și dor. Și în fiecare seară, lângă focul din cuptor, se mai spune câte o vorbă despre zimbrul călător. Poate că prin văi ascunse încă umblă nevăzut, printre brazi și printre umbre, prin pădurea de demult, poate vântul îi mai poartă pașii grei peste cărări, ca un cântec din Moldova rătăcit prin depărtări. Căci zimbrul nu-i doar fiară, ci e semn de demnitate, chip de forță și răbdare peste vremuri apăsate. El păstrează în ochii falnici neamul nostru neclintit, ca o lamură tăcută peste timpul nesfârșit. Și cât mai bate vântul peste sat și peste vii, cât vor crește iarăși codrii și-or cânta copiii vii, numele zimbrului falnic n-o să piară nici când, iar în magazia vor domni sub cerul senin și clar. Gândurile unui ținut de legendă. Iubite călătorule, când îți vei lua răgazul de a te bucura în tihnă de timp, de natură și de Dumnezeu, când vei găsi puterea să te desprinzi o vreme de iureșul vieții tale agitate, când vei vrea să schimbi confortul asfaltului cu poteca îngustă de pământ, atunci îmi voi deschide larg brațele seculare și te voi primi cu bucurie în împărăția mea. Nu trebuie decât să te lași purtat de vraja acestui ținut, care este vestit pentru minunățiile sale, de care s-au bucurat și alții înainte vreme și le-au imortalizat în pagini de istorie și literatură. Ținutul zimbrilor poartă încă amprenta pașilor marelui Ștefan, pentru care pădurile mele întinse erau lăcași de închinăciune. Pe aici, în poiana liniștii, Sadoveanu își hrănea muzele inspiratoare, iar Vlahuță la Agapia își primenea sufletul în plimbări lungi alături de prieteni. Să nu crezi, dragă călătorule, că timpul mi-a fost potrivnic, abătându-se asupra mea cu primejdii. Dimpotrivă, greutățile nu i-au făcut pe oameni decât să se apropie, să mă cunoască și să mă înțeleagă. Chiar se străduiesc să mă protejeze. Oare ați înțeles că suntem cu toții creații ale lui Dumnezeu? Nu întârzia la chemarea mea. Vino să străbați poienile tainice, să cutreier pe sub polțile de frunzișuri întinderea fără marginea pădurii. Oprește-te o clipă și lasă lumina dulce să te mângâie. Caută apoi cu privirea spre înălțimea amețitoare a brazilor semeți ce privesc în depărtare către cerul albastru. Prin crengile lor vei auzi fără îndoială chemarea pițigoilor și gâlgâitul cintezelor. Saltul iute al vreunei veverițe îți va înflori un zâmbet pe chip. Mergi mai departe și descoperă și alte lucruri minunate. Ascultă glasul vântului și privește urmele din vale.
Au trecut pe acolo lupul, vulpea, ursul și mistrețul, turmele de cerbi și căprioare, iepurii, râșii și bursucii. Dacă îi vei întâlni, ești un norocos, încă și mai norocos vei fi dacă această călătorie îți va scoate în cale zimbrul. Făptura aceasta, în binare de forță și blândețe, este aici stăpânul suprem. Cu o statură impresionantă, vederea lui îți va tăia respirația. Te vei simți mic în fața măreției sale, căci figura lui e însăși istoria Moldovei. Vei înțelege poate de ce ținutul acesta îi poartă numele. Un loc binecuvântat în care zimbrul este în libertate, iar tu, călătorule, poți să-l întâlnești și să-i admiri măreția. De vei fi obosit, trage-ți sufletul într-o poiană însorită, soarbe parfumul florilor, răcorește-te cu apă bună de la izvor și mergi apoi mai departe, purtând în suflet pacea rugăciunii și frumusețea naturii din ținutul zimbrilor. Ținutul zimbrilor în Magazia. În Magazia, satul meu, un loc iubit de Dumnezeu, trăiește în pace liniștit, zimbrul cel falnic și vestit. El, prin păduri și prin poieni, cu treieră din ierni în ierni, și când natura întinerește, aici e tot ce el iubește. Ținutul zimbrilor îi comoară și de o frumusețe rară, loc de bazm și de poveste, unde sufletul zâmbește. Magazia, satul meu drag, e al naturii dulce prag și îl voi păstra mereu în minte, ca pe un loc cu lucruri sfinte. Ținutul zimbrilor, loc de poveste. Privind prin ochi de copil, lumea pare un loc infinit, plin de mistere ce așteaptă să fie descoperite la fiecare colț de potecă. Pentru mine acest univers magic are un nume, Neamț, un pământ binecuvântat unde timpul curge altfel, iar natura îți șoptește secrete vechi de mii de ani. M-am născut și cresc într-un sat înconjurat de pădurea de argint și codri de aramă, locuri care par desprinse din poezia lui Eminescu. Casa noastră este pragul dintre satul Filioara și pădurea ce face parte din Parcul Natural Vânător Neamț. Aici, diminețile încep cu un aer atât de pur, încât îți pătrunde până în suflet, iar singurul sunet care tulbură liniștea este glasul păsărilor din livada casei noastre, care se întrec în triluri care mai de care. Recent, în timpul unei drumeții cu frații și părinții mei, am trăit o experiență care mi-a tăiat respirația. Alergând prin pădure, acolo unde lumina soarelui străpunge liniștea cu fâșii aurii, am văzut ceva aproape nefiresc. Într-o poiană ascunsă, din cauza vântului, căzuse vârful unui brad falnic care avea crengile acoperite cu vâsc de un verde crud. Chiar acolo o turmă de zimbri își luau masa, maestuoși și calmi. Acești uriași ai pădurilor păreau niște străjeri ai pădurii. I-am privit 10 de minute, minunându-ne de forța și blândețea lor. Am stat aproape nemișcați într-o liniște deplină, destul de departe pentru a nu deranja. A fost o zi minunată în care ne-am bucurat de natură, de frumusețea locurilor, de mireasma florilor și a cetinei de brad. Ținutul de poveste al neamțului este un loc cu istorie clădit pe umerii unor oameni harnici și buni, care și-au început ziua cu Dumnezeu, cu rugăciune. Aici, în aceste locuri, credința o poți citi pe fețele oamenilor, brăzdați de soare și ani, o credință tăcută și dârză, asemenea stâncilor de pe Ceahlău. Sub privirea îngăduitoare a cerului, omul, viețuitoarele și muntele trăiesc într-o armonie de neclintit. Ținutul zimbrilor, o imagine de poveste ce credeai că nu mai este. O găsești așa ușor în ținutul zimbrilor. Acei codri de aramă, cu a lor foșnet iar te cheamă, săi cu treier pedestru, cum făcea și Eminescu. Se zărește în depărtare o cupolă de mărgăritare. Este mănăstirea sfântă ce sufletul ne încântă. Cetatea neamțului străveche, ce mereu a stat de veche,
Multe războaie a purtat, țara Moldovei a protejat. Ținutul Zimbrilor, oază de liniște. Ținutul Zimbrilor din județul Neamț este un colț de natură care îți taie respirația prin frumusețea sa neasemuită. Este un loc special, un tărâm magic, plin de vietăți și plante impresionante. Totul este desprins dintr-o carte cu basme. Aici pădurile dese de fag și brad îmbracă dealurile line, iar aerul curat poartă miros de rășină și pământ umed. Diminețile sunt adesea învăluite în ceață, oferind un farmec misterios peisajului, în timp ce razele soarelui pătrund timid printre ramuri. Siluetele stejarilor sunt adevărat labirint al naturii, iar prin coroana lor de frunze verzi, florile sălbatice cu petale delicate de catifia împrăștie în întreaga natură o mireasmă îmbătătoare. Pădurea este colindată de ciripitul vesel al păsărilor cu un penaj colorat. Râurile limpezi șerpuiesc liniștit printre stânci și poieni, adăpând vietățile pădurii și creând un fundal sonor relaxant. În acest ținut, zimbrul, simbolul sălbăticiei, își regăsește locul în habitatul natural, fiind cunoscut ca un gigant fioros, dar blând și cu o blană deasă și neagră ca tăciunele. Sunetele zimbrului, ale cerbului carpatin, cântatul cocoșului de munte și al acvilei îmbie turiștii străbate la pas fiecare colțișor al acestui tărâm miraculos. Aici, natura este un univers de culori vii, un tărâm unde poveștile devin realitate. Tradițiile locale, păstrate cu sfințenie, liniștea și simplitatea satelor completează acest tablou rustic, unde timpul pare să curgă mai încet. Casele sunt simple și modeste, dar îngrijite și pline de căldură sufletească. Gardurile de lemn sunt un detaliu fascinant. Ferestrele sunt împodobite cu flori parfumate și multicolore, iar animalele de casă te întâmpină iubitoare. Atmosfera ospitalieră și plăcută te îmbie la relaxare în natură. Mănăstirile sunt lăcașuri ce mențin vie credința strămoșească, fiind o oază de liniște, unde oamenii evlavioși poposesc pentru a-și găsi pacea interioară tulburată de lumea modernă. Ținutul Zimbrilor este un loc în care regăsim echilibrul perfect dintre cer și pământ, fiind cel mai potrivit pentru relaxare și reconectarea cu natura și cu simplitatea vieții de la țară. Zimbrii. Zimbrii sunt animale mari, sunt puternici și sunt tari. Au blana maro și deasă, pădurea le este casă. Vara soarele e sus, iar frigul tot s-a dus. Ei stau la umbră, la răcoare, să se ferească de soare. Merg prin poiană și mănâncă multă iarbă. Mănâncă hrană și stau, alte griji deloc nu au. Sunt animale de munte, cu coarne mari în frunte. Trebuie să-i ocrotim, în păduri să-i prețuim. Ținutul Zimbrilor, colț de rai. Există în apropierea orașului Târgu Neamț un tărâm în care natura își dezvăluie frumusețea. Un colț de rai, un loc de poveste. În pădurile bogate de fag și brad, divinitatea a ales un loc să-și construiască o casă, un loc de rugăciune, cu miros de tămâie și aghiazmă. Ajungând în ținutul Zimbrilor, pătrundem în adâncul pădurii, unde lumina soarelui se strecoară printre frunzele dese, pictând pete aurii pe covorul moale de mușchi. Copacii înalți, cu trunchiuri solide de stejar și fag, își leagănă ramurile ușor, în timp ce vântul aduce parfumul dulce al florilor de tei și al aromatelor plante sălbatice. Printre ierburi, furnicile harnice se grăbesc, iar fluturii colorați dansează din floare în floare. Se aud trilurile cristaline ale păsărilor ascunse printre crengi, chemându-se una pe alta. Uneori, o căprioară timidă pășește ușor printre tufe, iar o veveriță sare sprintenă de pe o ramură pe alta. Zumzetul discret al insectelor completează armonia acestui loc, unde culorile vii și sunetele delicate creează
o atmosferă de bază. Aici se află și Parcul Natural Vânător Neamț, una dintre cele mai valoroase zone din România, deoarece adăpostește păduri întinse, animale sălbatice și numeroase specii de plante rare. Printre animalele sălbatice descoperim zimbrul, o specie protejată și salvată de la dispariție de către oameni, acesta fiind și simbolul ținutului. De asemenea, în acest ținut mai trăiesc și alte animale, precum cerbi, urși, lupi, vulpi și multe specii de păsări, iar pământul ne dăruiește diverse fructe de pădure și ciuperci. Deasupra, păsările însuflețesc văzduhul cu cântece armonioase, mierele își cântă trilurile, ciocănitoarele bată ritmic în scoarța copacilor, iar cucul își anunță prezența în îndepărtare, strigându-și numele. În Poieni, albinele și bondarii bâzie neobosiți din floare în floare, iar fluturii colorați dansează în lumina soarelui. Cărările din pădure ale cavalerilor de altădată au devenit acum poteci pentru animale, iar stejarul sub care era legat calul lui Ștefan cel Mare este acum transformat în poarta mănăstirii de la intrare. Aici, în mijlocul pădurii, păsările s-au adunat să ducă rugăciunea călugărilor în ceruri, iar clopotul de la mănăstire anunță la o oră târzie că toată suflarea intră în amorțire. În liniștea pădurii, frunzele vorbesc în șoaptă, păsările se ascund sub ramuri pregătite de culcare, doar pe cerul plin de stele s-a trezit o stea căzătoare. Protejarea naturii înseamnă și protejarea viitorului nostru, de aceea datoria noastră este de a păstra acest mediu natural. Dacă pădurile sunt distruse, iar animalele dispar, întregul ecosistem va fi afectat. Oamenii trebuie să înțeleagă că fiecare specie are un rol important în natură. Prin plantarea copacilor, evitarea poluării și respectarea arilor protejate, fiecare persoană poate contribui la conservarea mediului. În concluzie, Ținutul Zimbrilor reprezintă un adevărat tezaur natural al României. Protejarea speciilor pe cale de dispariție și a mediului înconjurător este o responsabilitate comună, pentru ca generațiile viitoare să se poată bucura de frumusețea și bogăția naturii. Comorile Neamțului. În pădurea plină de cântare, de parcă ar fi mereu sărbătoare, trăiesc multe viețuitoare, de la cea mai mică la cea mai mare. Dar ce se vede oare în zare, de parcă ar fi o bestie falnică și mare? O zimbroaică stând la soare, cu puiul ei crescându-l mare. Iar mai departe, sub o ramură de brad, apare un cerb atât de drag, cu coarnele lui mari, o raritate mândră. Încet, el se strecoară printre brazi. Pentru mai multe comori, veniți în Parcul Vânători, căci aici sunt multe de văzut, e un tărâm de bazm ce nu s-a mai născut. O călătorie de neuitat. Rucsacul era pregătit, iar inima îmi bătea cu putere, căci urma să plecăm într-o drumeție în inima pădurii. Știam că nu era o simplă plimbare, ci o călătorie în ținutul Zimbrului, unde se ascund comorile și valorile neamțului. Am pășit în adâncul pădurii, unde aerul era proaspăt și curat. Mirosul cetinit de brad și parfumul discret al florilor sălbatice îmi linișteau gândurile și inima. Razele soarelui se strecurau printre micile crăpături ale crengilor copacilor înfloriți. Florile arborilor răspândeau miresme îmbietoare și păreau niște diamante cu multe nuanțe de roz și alb ce înfrumusețeau priveliștea. Din adâncul pădurii adormite se auzea un ticăit neîncetat de ceas vechi ce tulbura liniștea pădurii. Era o ciocănitoare ce muncea neîncetat să caute hrană puiilor ei. Abia ieșiți din nou, cufundându-ne în adâncul pădurii, am auzit foșnete puternice în jurul nostru. Ne speriasem degeaba, fiindcă era o căprioară cu puiul ei și un cerb falnic și frumos ce trecuse prin fața noastră. Căprioara era de o frumusețe deosebit de rară,
îmbrăcată în nuanțe aurii și maronii, ce o ajutau să se ascundă printre copaci mult mai bine. Puiul căprioarei era mic, cu pete albe pe spate, îmbrăcat la fel ca mama lui. Cerbul avea niște coarne impunătoare de catifea, mândrindu-se cu ele în toată pădurea. Mergând mai departe, am dat de sălbăticiuni fioroase ce s-au speriat tare când ne-au văzut. De fapt, erau niște zimbri ce pășteau liniștiți la umbra unor braze bătrâni. Lângă ei erau vreo 4-5 pui care se ascundeau în spatele mamei lor. Nu ne-am apropiat prea mult de ei, fiindcă erau atât de mari și înspăimântători încât ne era frică de ei. După ce am admirat de la distanță, am mers pe un deal plin cu flori, unde mama pregătise o pătură și ceva de mâncare, fiindcă eram obosiți și înfometați. După acest popas, am pornit încet spre casă, unde ne aștepta bunica nerăbdătoare. I-am povestit că am avut parte de o călătorie plină de aventuri și peripeții de neuitat. Ținutul zimbrilor, tărâm mirific. Crengile copacilor, împodobite cu veșminte verzi, se leagănă somnoros sub mânghierea vântului, în timp ce câțiva zimbri își mănâncă molcom micul dejun într-o duminică dimineață. Dacă asculți cu atenție, poți auzi glasurile stridente ale măicuțelor răsunând în împrejurimile mănăstirii, binecuvântând fiecare ființă din apropiere, de la furnicile care mărșăluiesc în curtea bisericii până la impunătorii zimbri din inima pădurii. Cântecele măicuțelor, ciripitul păsărilor și susurul râului ce străbate pădurea formează o orchestră spectaculoasă care te face să uiți de orice grijă, lăsându-te amuzat de veverițele care sar din copac în copac, căutând nuci, de albinele și fluturii care dansează voios în jurul florilor miresmate și de lupta razelor de soare împotriva crengilor cu frunze străpunse de căldura razelor, în speranța că vor reuși să încălzească pământul rece al pădurii. Ciocănitorile bat de zori în trunchiurile de brad, iar aricii se fac ghem speriați la auzul sunetului asurzitor de toacă. În interiorul mănăstirii Agapia, totul strălucește, fiecare pietricică fiind pusă la locul ei, iar florile bine îngrijite sunt pur și simplu perfecte, până și picturile din interiorul bisericii par reale, de parcă sfinții ar sta chiar lângă tine ascultându-ți rugăciunea sau rugându-se împreună cu tine. Mănăstirea Agapia este un colț de rai, un loc al liniștii și al luminii, un leac pentru orice suflet, unde mâinile pelerinilor se împreună, a pace și a rugă. E atâta liniște în ținutul zimbrilor. Zimbrul. În codrii vechi de la Neamț, sub munte, pășește un uriaș cu coarnele în frunte. E zimbrul mândru, rege peste văi, ce a revenit pe vechile lui căi. Are blana deasă, brună și lănoasă și o forță în piept ce muntele apasă. O tonă de mușchi, un munte de pudere, ce umblă prin fagi în mare tăcere. La Dragoș Vodă, în țarcul cel mare, îl vezi cum stă falnic privind în zare. Acolo-s vițeii, jucăuși și mici, păziți de părinți sub brazi și furnici. Iar cei liberați prin codri hoinari sunt liberi din nou, giganți legendari. Când trec prin poiană, pământul tresaltă, sunt mândria noastră, icoană înaltă. Să-i ocrotim bine, să nu mai dispară, căci zimbru-i podoaba din întreaga țară. E semn de putere și mare onoare, al neamțului mândrie, o vie splendoare. Veșnicia dintre brazi și zimbri. În inima Moldovei, acolo unde munții își țin răsuflarea și pădurile par mai bătrâne decât timpul, există un ținut care nu se lasă povestit ușor. Un ținut
care nu începe pe hartă și nu se termină la marginea drumului. Un ținut care începe în mirosul de brad ud după ploaie, în sunetul clopotelor de la stâne, în urmele adânci de copite lăsate în oroiul dimineții. Și oamenii îi spun ținutul zimbrilor. Acolo trăiește zimbrul, nu ca un rege sau ca o legendă, ci ca inima veche a pământului. Sub copitele lui, pământul respiră altfel, frunzele trosnesc încet, iar brazii bătrâni par să-l privească precum niște frați mai vechi ai lui, fiindcă zimbrul aparține acestui ținut mai mult decât orice drum, mai mult decât orice hotar, mai mult chiar decât oamenii. El nu are cruzimea lupului și nici graba cerbului. El are liniștea aceea uriașă, pe care doar natura adevărată o poate avea. O liniște veche, o liniște care vine din timpuri, când pădurile acopereau lumea întreagă. Râurile curg, parcă mai încet, ca să nu-i tulbure odihna. Munții stau dreți ca niște paznici ai uriașului blând. Când îl privesc, nu văd doar un animal. Văd o pădure care a prins trup, văd liniștea făcută carne și os, văd memoria acestui pământ și parcă fiecare zimbru poartă în spinară toate troienile, toate furtunile Moldovei. Ținutul acesta nu este frumos, cum sunt frumoase orașele luminate. Nu strălucește, nu țipă, nu cere să fie admirat. Frumusețea lui e adâncă și tăcută. Și atunci înțelegi ceva simplu, că există locuri pe lume care nu trebuie schimbate, doar iubite, iar ținutul zimbrilor este unul dintre ele. Ținutul zimbrilor, un paradis verde. În drum spre mănăstirea Neamț se află ținutul zimbrilor, ascuns în adâncul pădurii, unde lumina soarelui se strecoară printre frunzele dese. Printre ierburi, furnicile hărnicuțe se grăbesc să adune câteva petale de flori, iar flutrii colorați dansează din floare în floare. La intrare în ținutul zimbrilor, stă măreț pe un soclu de piatră un zimbru care reprezintă simbolul ținutului, al pădurii, al animalelor sălbatice și al naturii virgine. Aici, în acest parc, trăiesc specii rare sau aflate pe cale de dispariție, precum ursul brun, râsul, vidra, cerbul carpatin, pisica sălbatică. Prin grija specialiștilor și prin respectarea regulilor de protecție, zimbrul a fost salvat de la dispariție și poate fi admirat astăzi în habitatul său natural. De asemenea, pădurile din zonă oferă adăpost pentru cerbi, urși, lupi și multe specii de păsări, contribuind la păstrarea biodiversității. Aici, totul e verde, copacii semeți și falnici păzesc animalele sălbatice, păsările din copaci compun cântece inspirate de foșnetul frunzelor și susurul izvoarelor. În mijlocul pădurii se ascunde un iaz mare plin cu pești și broaște ce fac multă zarvă, iar din stuf apare un boboc de rață ce învață să nuate. O veveriță roșcată mă privește mirată, temându-se că pot fi unul dintre acei oameni care i-au transformat casa, tăind stejarul din care a rămas doar o cioată. E atât de puternică pădurea și în același timp atât gravă. Prin plantarea copacilor, evitarea poluării și protejarea pădurilor, fiecare persoană poate contribui la conservarea mediului. În acest ținut de bazm, plin de istorie, un stejar bătrân ce a fost prieten cu Ștefan cel Mare, spune la ceas de seară câte o poveste despre tainele pădurii și vitejia oamenilor ce au luptat pentru aceste ținuturi mărețe. Aici s-a scris istorie și tot aici s-au născut oameni ce povestesc aceste fapte urmașilor. Zimbrul. În pădure stă un zimbru, mare, blând și foarte mândru. Merge încet prin iarba verde, niciodată nu se pierde. Are coarne și blană groasă, viața lui e sănătoasă. Zimbrul este un animal frumos și foarte special.
Ținutul zimbrilor în satul meu. În satul meu, sub cer senin, se aude codrul în suspin, iar peste dealuri și izvoare, ținutul zimbrilor răsare. Prin munți bătrâni și văi curate, cu floră de câmp împodobite, aleargă vântul printre brazi și cântă doinele de azi. Pe uliți vechi, la ceas de seară, lumina blândă se strecoară, iar oamenii cu suflet mare păstrează datini și izvoare. Zimbrul, simbol de vitejie, veghează parcă peste glie, iar râul, limpede și lin, își spune taina în senin. Copiii râd pe lângă casă, bunica pâinea o mai lasă, să crească în vatră cu parfum de dor, de liniște și fum. Și oricât prin lume voi pleca, în inimă voi păstra ținutului drag și satul meu, colț binecuvântat de Dumnezeu. Regatul naturii. La poalele munților se află un tărâm, unde timpul pare să se oprească, iar natura prinde viață, înflorind alături de frumusețea ei sălbatică. Printre pădurile dese și aerul curat, ținutul zimbrilor veghează asupra orașului. Acest loc este o capodoperă naturală. Plin de mister și libertate, zimbrii zburdă prin pădurile mărețe ale parcului. Copacii înalți șoptesc în bătaia vântului, păstrând taine de nespus. Cerul senin se împletește armonios cu peisajul de bază. Mănăstirile din împrejurimi completează frumusețea acestui ținut, aducând un aer liniștit, o zonă de reculegere. Doar tu și sufletul tău. Cetatea neamțului pare desprinsă dintr-o legendă care nu se citește prin cuvinte, ci prin aspectul ei care simbolizează trecutul, unde fiecare piatră ascunde ecoul unor vremuri de glorie. Casa memorială a marelui scriitor Ion Creangă este un colț de poveste în care păstrăm vie amintirea lui. Când ajungem aici, copilăria dânsului revine, amintindu-ne de vremurile în care Ion fura cireșe, se scălda la baltă și multe alte amintiri prețioase care ne-au făcut copilăria mai frumoasă. Tradițiile de odinioară au rămas vii în sufletele noastre, păstrând farmecul satului românesc. Iarna, în ajunul Crăciunului, merg cu colinda pentru a vesti nașterea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos, iar oamenii ne așteaptă cu căldură și cu masa plină de bunătăți. Portul popular nu sunt doar niște haine, ci o poveste cusută cu mare grijă în fire colorate. În ținutul zimbrilor, portul popular este purtat pentru a simboliza și rădăcinile noastre. Portul popular înseamnă legătura dintre generații, frumusețe, mândria pentru proveniență, locurile istorice, tradițiile și religia. În Duminica Învierii Domnului Iisus Hristos, oamenii merg la biserică pentru a lua lumina sfântă și pentru a ne bucura de această minune pe care Domnul a săvârșit-o. De la înviere până la înălțare se zice Hristos a înviat și se răspunde cu adevărat a înviat. Ținutul zimbrului este locul în care liniștea oferă mai multe răspunsuri decât cuvintele. Mănăstirile, tradițiile, religia, animalele și locurile istorice se armonizează grațios, creând un colț de lume liniștitor, fermecător și autentic. Ecoul de bronz din ținutul zimbrilor. În inima neamțului, acolo unde brazii par să susțină bolta cerului cu ramurile lor viguroase, se întinde un tărâm încremenit într-o veșnicie blândă. Ținutul zimbrilor. Aici aerul are gust de rășină și legendă, iar liniștea nu este absența sunetului, ci respirația adâncă a pământului. Micuța Rosina s-a trezit într-o dimineață de mai, când roa încă mai stăpânea poienile de la Dragoș Vodă. Nu era doar o vițelușă de zimbru, era o fărâmă de bronz viu cu ochi mari ca două castane coapte, oglindind sălbăticia curată a pădurii. Pentru Rosina, lumea nu era o hartă, ci o simfonie de mirosuri și culori.
Astfel, verdele crud al mușchiului de pe stânci și aroma de cimbrișor sălbatic strivit sub copitele zimbrilor, verișori învăluiau șoaptele bătrânilor care povesteau, prin mormăieli joase, despre vremea când bourul era stăpânul mândru al stemelor domnești. Mama ei, o fantastică făptură cu privirea severă, dar plină de dragoste, o purta prin grădina zimbrilor, învățând-o că în acest colț de lume, natura și tradiția sunt împletite ca firele unui ștergar moldovenesc. Ascultă, micuțo, părea să-i spună freamătul frunzelor, aici fiecare potecă duce spre o rugăciune sau spre o surprinzătoare poveste. Dincolo de culme bat clopotele agapiei, iar mai încolo, ecoul de la cetatea neamțului încă mai strigă numele răzeșilor lui Ștefan cel Mare și Sfânt. Rosina zburda pe lângă gardurile de lemn, uimită de oamenii care veneau să o privească. Ei nu erau străini, erau oaspeți în casa ei de smarald. Simțea că prin simpla ei prezență, ea era puntea dintre trecut și viitor, era simbolul unei mândrie regăsite într-o fărâmă de istorie care a învățat din nou să respire. Când soarele începea să coboare spre asfințit, pictând cerul în nuanțe de chih limbar, ținutul zimbrilor devenea cu adevărat magic. Rosina se opri lângă un pârâu rece, ascultând murmurul apei care șlefuia pietrele de viacuri. Simțea în depărtare fumul subțire ce se ridică din vetrele satelor, unde gospodinele încă mai plămădesc pâinea cu același drag ca pe vremea strămoșilor falnici. Vedea cum muntele se îmbracă în mantia de umbra serii, protejând creaturile sub aripa sa. Se cuibări lângă mama ei, simțind căldura blănii aspre și visă la strămoșii ei legendari care cutreieraseră codri fără sfârșit. Rosina nu era doar un animal protejat, ci era inima vie a ținutului de poveste. În pașii ei mici se regăsea forța unui neam care a refuzat să dispară, iar privirea ei strălucea promisiunea că, atâta timp cât el, zimbrul, va călca pe acest pământ sacru, povestea Moldovei va merge mai departe, verde și neîntrerupt. Ținutul zimbrilor. Ținutul zimbrilor este cel mai frumos colț de rai, un loc unde natura își păstrează ce este al ei. În inima acestui peisaj, zimbrul este simbolul viu al mândriei noastre din sat. Zimbrul este printre cele mai mari animale din zona noastră. Are un cap uriaș, cu coarne lungi, o coamă deasă pe gât, cu niște aspecte deosebite. Este uriaș, dar calm și nevinovat. În acest moment, el este un animal liber, lăsat în natură, dar pe lângă asta este protejat și hrănit. Prezența sa ne amintește că avem un sat plin de poveste și farmec. Sunt tare mândră că am un asemenea sat, mic, dar binecuvântat, cu atâtea ființe vii. Este un sat unic. Sper ca generațiile viitoare să nu piardă acest loc magic, cu frumusețea lui sălbatică și să fie mândre ca un asemenea loc. Așadar, acest loc merită să-l păstrăm cu admirație. Ținutul zimbrilor rămâne inima și mândria satului nostru. Mitocul Bălan. Ținutul zimbrilor în satul meu. A fost odată mai de mult, când zimbrul trăia la noi în ținut, dar apoi a dispărut. Cu ajutorul Parcului Național, zimbrul a revenit în locul natal. Ei s-au adaptat treptat, au venit la noi în sat și la stoguri au mâncat, tare repede s-au acomodat. Ținutul zimbrilor. Eram în ținutul zimbrilor într-o dimineață răcoroasă din septembrie. Aerul era rece și proaspăt, ca o gură de apă de izvor. Ceața părea să atingă norii, făcând peisajul să pară dintr-o lume magică. Nu era doar o simplă pădure, ci un tărâm parcă din bazme, unde natura și liniștea erau cele mai plăcute lucruri.
Primul lucru pe care l-am simțit era adierea vântului în părul meu. Mirosul de pământ umed și frunze uscate îmi amintește de momentele petrecute în natură. Parfumul curat al florilor mă umplea de energie. Pădurea nu era tăcută, dimpotrivă, se auzea foșnetul frunzelor sub pași, ca un șoptit al copacilor și din când în când câte un stol de păsări, ca o notă muzicală prin cer. Poteca pe care am urmat-o era îngustă. De o parte și de alta erau copaci înalți, cu scoarța groasă și ramuri care se întindeau spre cer ca niște brațe. Lumina soarelui pătrundea printre miile de frunze ruginii și aurii. Erau copaci așa de bătrâni, cu trunchiuri noduroase și pline de mușchi, care purtau poveștile a sute de ani. Și apoi i-am văzut. Zimbrii erau imensi, mult mai mari decât mi-aș fi imaginat. Blana lor era groasă, de culoare maro și părea moale. Capetele lor mari și cu coarne scurte, dar puternice, se mișcau lent în timp ce priveau peisajul. Nu erau speriați, ci păreau foarte calmi și siguri pe ei, ca niște regi ai ținutului lor. Când unul dintre ei m-a privit, m-am speriat, dar mi-am dat seama că de fapt voia să ne împrietenim. Pe lângă zimbrii am observat și alte detalii. Am văzut diverse ciuperci, ferigi cu frunze delicate și chiar urme de animale pe potecă, care ne arătau că nu suntem singurii oaspeți ai ținutului. Fiecare colț al acestui ținut era plin de energie și de viață, de la cele mai mici insecte până la cei mai înalți copaci. Chiar și când am ajuns la marginea pădurii, de unde se vedeau dealurile și cerul larg, peisajul era la fel de impresionant. Culorile toamnei erau minunate, roșu, auriu, portocaliu și maro. Totul părea un tablou pictat cu grijă de un mare artist. Când am plecat, am simțit că iau cu mine nu doar amintiri, ci și o parte din liniștea și frumusețea acestui tărâm. Ținutul zimbrilor este un exemplu viu și frumos despre cum arată natura și cum poate fi protejată, un loc superb ca în basme. Ținutul zimbrilor în satul meu. Satul meu, Cracăul Negru, este un loc liniștit și frumos, înconjurat de păduri și dealuri verzi. Aici natura este foarte binecuvântată, iar unul dintre cele mai impresionante animale care trăiesc în apropierea satului nostru este zimbrul. Zimbrii sunt animale mari, puternice și rare, iar oamenii din zonă sunt mândri că aceste vietăți trăiesc aproape de noi. De multe ori am auzit povești despre zimbrii și despre felul în care au fost protejați pentru a nu dispărea. Bătrânii satului povestesc despre o legendă în care zimbrul era supranumit paznicul pădurii. Într-o iarnă grea, zăpada a acoperit drumurile, iar lupii au coborât în sat, aproape de gospodăriile localnicilor. Oamenii se temeau și nu mai aveau curaj să iasă din case. Într-o noapte, ei au stat la pândă și au văzut zimbrul uriaș mergând prin nămeți. Animalul a rămas lângă sat mai multe zile. Cu pașii lui grei a făcut cărări prin zăpadă, iar lupii nu s-au mai apropiat. Din acel moment, ei au înțeles că zimbrul nu venise să le facă rău, ci să protejeze locul și pădurea. Primăvara, când zăpezile s-au topit și zimbrul a dispărut în adâncul codrilor. De atunci zimbrul a devenit simbolul puterii, al curajului și al legăturii dintre oameni și pădure. Cracăul Negru este un sat liniștit, unde oamenii iubesc natura și respectă animalul. Aerul curat, pădurile dese și peisajele frumoase din acest loc sunt speciale. Eu mă simt norocoasă că locuiesc aici și pot spune cu mândrie că satul meu este aproape de ținutul zimbrilor. Consider că zimbrii sunt o adevărată comoară pentru zona noastră și trebuie protejați mereu. Ei ne arată cât de frumoasă și valoroasă este natura din jurul nostru. Satul meu va rămâne pentru mine cel mai drag loc, deoarece aici mă simt aproape de natură și de tradițiile locului. Zimbrii României.
Printre codrii cei bătrâni, unde pasul nu se aude, zimbrul vine ca stăpân prin frumoasa Românie. Printre stâncile uriașe, zimbrii biau din pâriașe și cu coarnele se împung în trecutul cel mai lung. Zimbrul, un animal maestos, trece tropăind zgomotos, un animal de o frumusețe rară, ce pe pajiște tresară. Ținutul zimbrilor prin ochi de copil. Ținutul zimbrilor este un colț de lume care pare desprins dintr-o legendă veche. Munții se ridică tăcut și încet, acoperiți de păduri dese de brad și fag, iar dimineața ceața alunecă pe văile sălbatice ca o apă curgătoare. Aerul are miros de rășină, pământ umed și visuri ce zboară spre inima codrilor fermecați de ciripitul suav al păsărilor. Prin câmpiile învăluite în razele de aur ale soarelui, timpul curge altfel. Aici nu simți orele care trec, ci însăși liniștea timpului. Fiecare adiere de vânt ce clatină ușor brazii maestuoși de pe crestele munților, fiecare pas pe lângă izvoarele cristaline, par să spună o poveste din alte timpuri. În ținutul zimbrilor, natura nu este doar privită, este trăită cu tot sufletul. În acești codri bătrâni trăiește zimbrul. În inima pădurii, prezența lui transformă natura într-o poveste vie. El este imaginea pură a forței sălbatice. Privirea lui este calmă, dar profundă, iar blana brun închis pare țesută din umbra codrilor. Când acesta pășește, nu doar pământul tresare, ci întreaga pădure pare să-i recunoască puterea tăcută. Ținutul zimbrilor nu este doar o destinație, este o întoarcere la liniștea sufletească, un spațiu unde pădurile par infinite, unde râurile reci curg la nesfârșit, unde am simțit că liniștea are glas, iar munții respiră odată cu tine. Ținutul zimbrilor este acel loc unde natura trăiește în suflet și în gând, iar frumusețea răsăritului de soare nu se vede, ci se simte. Aici, legenda lui Dragoș Vodă și puterea zimbrului încă sunt vii, iar apele Moldovei poartă ecoul unor vremuri pline de curaj și mister. Zimbrii. Prin pădurea minunată, verde liniștită toată, merg zimbrii maestuoși, puternici și curajoși. Blana lor lucește în zare, pașii lor sunt plini de soare. Printre brazi și printre flori rătăcesc ades prin zori. La parcul natural vânător neamț trăiesc, natura o ocrotesc, oamenii îi îngrijesc și mereu îi prețuiesc. Păsările cântă în zare, vântul trece limb prin floare, iar pădurea îi primește și cu drag îi ocrotește. Noi natura să iubim, pădurile să păzim, ca zimbrii să viețuiască și mereu să ne uimească.